A început de ieri să cadă. Câte un fulg, acum a stat. Norii s-au mai răzbunat spre apus, dar stau grămadă peste sat. Nu e soare, dar e bine. Și pe râu e numai fum. Vântul e liniștit acum, dar năvalnic vuiet vine. De pe drum sunt copii cu multe sănii. De pe coastă vin țipând și se împing și sar râzând. Prin zăpadă fac mătănii, vrând nevrând. Gură fac ca roata morii și de-a valma se pornesc. Cum, prin gard se gâlcevesc vrăbii gureșe, când norii ploi vestesc. Cei mai mari acum, din sfadă, stau pe încăierate puși. Cei mai mici, de foame aduși, se scâncesc și plâng grămadă pe la uși. Colo-n colț, acum răsare un copil, al nu știu cui. Largi de un cot sunt pașii lui, iar el mic, căci pe cărare, parcă nu-i. Haina-i măturând pământul șotărăște abia, abia. 5 ca el în cap în ea, să mai bată soro, vântul, dacă o vrea. El e sol, precum se vede. Măsa l-a trimis în sat, vezi de aceea e încruntat. Și s-avântă și se crede că-i bărbat. Cade în brânci și se ridică, dând pe ceafă puțin tel. Toată lâna unui miel, o căciulă mai voinică decât el. Și tot vine, tot înoată, dar deodată cu ochi vii stă pe loc să mi te ții. Colo, zgomotoasa gloată de copii. El de grabă în jur chitește vreun ocol, căci e pierdut. Dar copiii l-au văzut. Toată ceata năvălește pe-n trecut. Uite-i măcăciula, frate, mare cât o zi de post. Aoleu, ce urs mi-a fost! Au sub dânsa 7 sate, adăpost. Unii i-au grăbit la vale, alții în glumă parte-i țin. Uite-i, fără pic de vin, s-au jurat să îmbete în cale pe creștin. Vine o babă încet pe stradă, în cojocul rupt al ei, și încins cu sfori de tei. Stă pe loc, acum să vadă și ea ce-i. S-o țărăște rău bătrâna pentru micul barbacot. Ați înnebunit de tot, puiul mami, dă-mi tu mâna să te scot. Cică, vrei să stingi cu paie focul când înclăi cu fân, și apoi zici că ești român. Biata babă a intrat în laie la stăpân, capul bufniță o înconjoară, și-o petrec cu chiu cu vai și se țin de dânsa scai. Plină-i strâmta ulicioară de alai. Nu e chip să-i faci cu bună să-și păzească drumul lor. Râd și sar într-un picior, se învârtesc și țipă într-una mai cu zor. Baba și-a uitat învățul, bate, înjură, dă din mâini. Dracilor, sunteți păgâni? Maica mea, să stai cu bățul ca la câini. Și cu bățul se învârtește ca să-și facă în jur ocol. Dar abia e locul gol și mulțimea năvălește iarăși stol. Astfel tabăra se duce, lălăind în chipavan. Baba în mijloc, capitan, scuipă în sân și face cruce de satan. Ba se răscolesc și câinii de prin curți și sar la ei. Pe la garduri ies femei, se urnesc mirați bătrânii din bordei. Cei pe drum atâta gură, nu-i nimic, copii ștrengari. Ei auzi, vedea iași mari, parcă trece adunătură de tătari.